4-5 secunde, suflați cursiv. Bine? Acum. Luați aer în piept și suflați. Suflați, suflați! Nu știți ce înseamnă să suflați? Păi suflați în asta aici. Că merge foarte ușor. Nu. Nu puteți să suflați? De ce? Păi de ce nu puteți? Stați imediat. Ați consumat alcool? Azi noapte până la 12. Mult? Nu, lucrez pe timp de noapte. Stați încă nu. Acum. Suflați! Mai. Dar băgați-l în gură. Să-l bag. Da, pe bună, că nu e glumă acum, nu glumim. Asta îl puneți deasupra buzei superioare. Nu, aici îl pun. În gură. Încercați acum să-l puneți de când încă nu suflați. Așa. Așa, ați văzut, dar încă nu. Stați să se calibreze, stați puțin. Este imposibil să am și câteodată o dimineață liniștită. Deși mă lupt și mă lupt cu mine și cu bătălia ce se întâmplă aici în capul acesta care îl avem toți, e imposibil ca un om penibil să stea cu ochii pe mine. De ce sunt eu cu ochii pe telefon? Fii mi-ar scârbă de tine dacă tu ești cu ochii pe șoferi, așa. Tu cum ești cu ochii la drum? Fii mi-ar scârbă de tine. Bă, și claxonează. Bă, și face fițe. Bă, da, omule corect care ești, bagă-ți ochii tăi, fii mi-ar scârbă, în drumul tău și lasă-mă pe mine să fac eu ce vreau. Cum poți tu să fii atent la drum dacă tu ești atent la mine și eu sunt atent la telefon? Lasă-mă în pluta mea. Fii mi-ar scârbă de oameni inconștienți care ni s-a dat. Ascultați-mă bine, am să zic asta ultima dată am să o zic. Ai o zi când te naști și ai o zi când pleci din lumea asta, nimica nu schimbă. Că vrei tu, că nu vrei, că ești perfect șofer la volan și nu te uiți la celular și stai cu mâinile așa când zice Dumnezeu la revedere. Bă, frate, vine unul ca mine cu celularul, dă-n tine, murim amândoi pentru că așa ni s-a scris. Lăsați-mă cu jegurile astea. Fii mi-ar scârbă de el, m-a scos în toate răbdările. Adică eu stau aici, mă uit la drum, odată, o clipeală, mă uit, cunosc drumul, mă uit, sunt foarte conștientă, mă uit puțin, ridic puțin telefonul și ăsta stă ca imbecilul să stea să claxoneze, să-mi facă semne, să vă... Fii mi-ar scârbă de măta care te-a făcut incompetentule. Știi ce... Fiți pregătiți azi dacă muriți. Unde vă petreceți veșnicia, fi mi-ar scârbă, că un telefon nu te duce în lumea asta. Promit eu sunt martoră că de atâtea ori puteam să mor și n-am murit pentru că nu mi-a fost scris și nu e ceasul scris, mă păzește Dumnezeu. În ce sens? Pentru că nu mi-e data expirată. Când ți se expiră data, fi mi-ar scârbă de tine, poți să mori ieșind în casă, deschizi ușa și cazi pluta ta în pantaloni, pantofi, te împiedici acolo și cazi în pluta ta și ai murit și te-ai dus. Ce se întâmplă cu veșnicia ta? Ce se întâmplă? Unde mergi tu când mori? E-te, Domne, stă lumea că da am centură. Că de ce nu mă uit la drum? Că fie mi-ar scârbă de voi toți, nu înțelegeți asta. Ai o dată când te naști, ai o dată când mori și nimeni nu-ți va schimba data aia. Nimeni nu-ți va schimba data. Așa că fiți pregătiți în orice moment să plecați din lumea asta. Și nu mai vă uitați la alții în mașină. Mă, stai, mă ușor. Mă, să-și faci, e pe celular? Oh my God, e pe celular ăsta! Mă, și ăsta e pe celular? Fii mi-ar scârbă de șoferi ăștia perfecți, domne! Și e un handicapat, el era prea concentrat la mine să mă înjure și nu s-a uitat la drum și mă judecă pe mine de aceeași chestie. Închide ușa. Zi-mi ce s-a întâmplat. Închide ușa că e fric. Ok, haideți să mergem. Jurnalul nu-i place. Cum s-a întâmplat? Ce ai pățit? Cum și-am pățit? Am băut o bere de dimineață. Da? Și da. Am înțeles, continuă. Și să continuu. Ai băut o bere și da. La bere până la accident? Până la accident am intrat într-o poliție rutieră. Ascultă. Dar crezi că cine e vinovat? Eu. Recunosc? Normal, da. Fără nicio problemă. Cum ți cheamă? Victoria îmi spune, dar ție? Nu-i tot. Vica. Sunt tare de cunoștință. Ce, da, ai băut muzica? Ba da, dar vreau să mai vorbesc cu tine. Eu beau că de ieri e ziua mea. Am avut 29 de ani ieri. Și nu m-a felicitat nicio